Bun și bine v-am găsit la un nou videoclip. N-am mai postat de ceva timp, știu, cred că de o lună și ceva. Puțin la nu știu ce la jocul ăsta. Dar în fine, hai să mergem cu baconul. Și astăzi ne jucăm un joc horror. Cred că știți videoclipul ăla primul al meu cu jocul ăla horror. E de același developer. E de același om developer. Și mai are o parte, dacă vreți să fac video, să-mi spuneți în secțiunea de comentarii. O să mergem noi cu baconul. E foarte horror. E ceva de extraterestri sau cum se spune. Ne-a și băgat, e vorba de un cimitir. Ecranul mi-l întoarce normal. Cum să nu mi-l întoarcă? Mă, da, hai că merg. Stați puțin. Că trebuie să întorc ecranul de la telefon. Așa, gata. Hai să-l văd. Nu mai are ceva. Ce trebuie să fac? Am mai jucat de pe jocul ăsta. Nu știu ce. Dar unde e ușa? Că nu văd nimic. Unde am intrat? Ei? What the fuck is din house? Da. M-am uitat de lanternă, what the fuck. Noi o să trebuiască să ieșim pe afară. Să mor eu dacă știu ce zici. Trebuie să durăm astea. Da, are sens. Baconule, unde ești, tată? Am nevoie de ajutor. Că sunt multe rău. Da, baconul a plecat, n-are treabă cu noi. Adunăm astea cât de repede putem. Dacă mai are lag, înseamnă că e de la joc, nu știu ce are. Uitați cum am făcut aici. Face foarte mult lag joc. Gata, am adunat tot. Stați că sună. Da, nu o să auziți prea bine jocul, că vreau să mă aud și eu. Asta vorbește pe aici, speak English, nu știu ce. Nu le avem noi cu engleză. Uitați, ne arată acolo, asta e bine că se arată tascurile. Noi trebuie să ne ducem acolo, cred că baconul a ieșit, m-a lăsat singur, mor, fac infart. Fac infart cu jocul ăsta, ce panic-apatie. Să fiți atenți, că o să apară, cred că aici. O să apară. Uitați-vă cum se aude pe aici. Mi-e frică. Voi cred că n-ați auzit sunetul ăla, dar eu sigur l-am auzit. Ce trebuie să fac aici? Trebuie să mă uit pe cocioaba asta. Da, vine OZN-ul. Forță. Dacă n-ați auzit ceva, un sunet, eu mor aici, fac infart. Fiți atenți, ce o să mă sperii. Ce naibii trebuie să fac? Că mi-e frică deja. Bă, dar nu prea mai merge lanterna. Face la, face figur. Jocul ăsta e șmecher, de-aia să face la. Da, sper să nu vă deranjeze asta. Hai să stau puțin pe loc, poate îți revin. Bă, dar ce trebuie să fac, bă? Stai că am uitat ce trebuie să fac, dar cred că... Da, mă, uite o lopată aici. Eu nici lopata n-am luat-o. Bă, da, nu pot să iau încă bateriile, asta e nașpa. Până se duce lanterna. Și de ce dracu sunt îmbrăcat așa? Sper să nu mă atace cineva pe aici. Că nu mai știu jocul, că am jucat cred că acum o lună.
Cam așa a venit jocul și l-am încercat. Și... da. Am uitat să zic follow, abonare sau like, comentariu. Măcar like. Să facem și noi acolo. Dar mai trebuie să pat cât. Sau nici nu mai văd nimic cu lanterna asta, e panoramă. De unde au luat-o mă ăștia? Da, și acum? A, da, cred că acum apare. Fiți atenți, de nu apare. Ce trebuie să fac? N-am terminat acolo. Nici că nu înțeleg jocul ăsta. Credeam că am terminat. Ați văzut și că eram cu lopata lângă groapa și nu mai mi-a arătat nimic, ești de bun? Unde trebuie să mă duc? Ei, bă! Ce trebuie să fac, bre? Nici că nu știu. Trebuie aici? Da. Lol. Mi-am luat lol. Mai repede să fac, bă. Și balconul aici și m-a lăsat singur. Mă, fucking... Bă, da, dovon... Trebuie toate gropile să le sap eu. Mai vină și altcineva. Băi, ne plictisim cu gropile astea. Mai mult stau să fac gropile astea. Mă, dacă vă mint. Mai am vreo groapă. De ce dracu n-am tăcut eu din gură? Sau? Unde mai e groapă? Doamne. Dar unde mai e? Nici că nu mai văd nimic cu lanterna asta. Aprinde-te, bă! Ce naibii? Nici că nu merge lanterna asta. Nu înțeleg. Îți bate joc. Da, băi, nu o să vedeți nimic pe aici. Să mor tu. Mai mi se mișcă și caracterul și nu mai merge. Gata, mă, eu am plecat, nu mai am treabă cu voi. Și acum unde am cresc, că nu știu. În casa asta, în cocioaba asta, nu știu cum se numește. Unde vine pop. Și face ceva chestii, unde. Și iarăși mergem în baia asta. Și mă, pe unde e? Uite, mă. Mop. Am. Și dacă vrei să fac și cu acel joc, îmi spuneți. În secțiunea de comentarii. Că există încă un joc ceva mai horror și mai ciudat. Și ăla durează mult. Ați văzut, mam. Fai de mama mea. Mi-e frică să mă duc acum afară, ce fac? Știu că nu o să fie nimeni, că am mai jucat. Mă piși pe tine. Ce nașpa e jocul. Și trebuie să pun la toate astea aproape. Vai de capul meu. Aici nu trebuie. Ce
N-aș vrea să te joci singur jocul ăsta. E prea handicapat. Să vă zic sincer. Bine, ciudat rău. Te joci singur jocul ăsta. Mai am? Cred că nu am. Sună telefonul. Forță. Ce face lag jocul ăsta de handicapați? Care mă piși pe mine de frică. Handicapat. Ia să ne uităm, dacă nu a ieșit, da, a ieșit. Ce? Păi și acum ce fac? A, naibii, telefon iar suni. Hai să vedem câte minute avem, 11, e bun. Mă piși pe tine de joc, de ce test? Mamă, să nu meargă și la internat. Plus că nu vedeți voi nimic la internat. Nici că nu face la nu. Nu știu de ce face la, că când am jucat acum nu prea făcea. Da, în fine. Eu să trebuiască să mergem aici în spate. Și o să apară cineva. Hai, mă. Mamă, credeam că e cineva aici, bă. Nu. Dar nu vrei să vă auziți sunetul de la ăștia cum face? De ce dar? Mă urmărește cineva. Ajutor! Mă taie! Mă, l-ați văzut cum fugea? Hai de capul meu. Ce naibii fac eu aici, bă? N-am treabă acasă. Trebuie să umblu în cimitir. Hai de capul meu. Cine a făcut cu noi? Că de-abia acum aici nu era nimeni. O mâncat extraterestru de toate ori. Bă, naibii. Și ce caută un extraterestru în cimitir? N-ar trebui să vâneze vacile lui. Ce handicapat, nu, mai merge la lanterna, să mor tu. Acum ea s-a gândit să nu meargă. De ce dracu face lag? Ești că e ultimul terminat de joc. Man, stați puțin. Vreau să facă figuri telefonul. Fiți atenți că aici apare. Trebuie să fiți atenți, atenți. Uitați-vă direct așa cu ochii în telefon. Aici apare cel mai nașpa. După ce au bateriile. Ia uita-l! Ați auzit pașii cumva? Bă, dar mi-e frică rău. Mi-e frică să mă duc. Dar mă duc, că am ce face. E chiar dacă mai m-am jucat jocul ăsta odată, tot mi-e frică. Zic acum scap. Uite-l, bă, pupacea stălpile. Ia-mă de ei și fugi. Vino, tu cu tine vorbeam la telefon în continuu. Ce trebuie să mă întorc acum? Sau? Nu mă întorc, frate. Am acasă. Mă zi, eu trebuie să mă întorc. Mi-e frică, bă.
A, bă, vorbești serios. A, bă, vere, am acasă, că nu. Hai, dă, cap. Fii atent. Bă, dacă e cineva aici, mor, fac infart. Ai casa? De departe? Dar unde m-am dus, bă, în China? Mi-e frică. Mi-e frică. De ce sună telefonul? De ce? Bă, Doamne, să nu fie nimeni. De ce nu mai știu, că parcă am murit. Nu știu sigur dacă am murit. Dar fug. Fug, n-are cum să mă prindă. Hai, dacă mă prinde, ba picior. Mamă. Du-te tare. Du-te. Să apară ăla acolo că mor. Man, vine după mine. Ce se întâmplă? Salvează-mă, bă. Cum dracu e? Bă. Bă. Mi-e frică, bă. Ce naibii? Bă. Ce dracu se întâmplă? Bă, ajutor! M-a legat! Bă, dar... Dă bă, cum o pula în capul ăla. Am terminat. Bă, game! Futu-vă! Aoleu! Dă cum o pune Ending 2. Da, nu mai fac nimic. Nu mai mă joc jocul ăsta în viața mea. A, bă. Lasă-mă. Gata? Da, cam ăsta a fost jocul. A, bă, vere, m-a băgat în jocul ăla. Da, băieți, cam ăsta a fost episodul. Sper că v-a plăcut sau v-a plăcut. Dacă vreți să ne jucăm și jocul ăsta mai horror ca ăla, să-mi spuneți în secțiunea de comentarii. Am fost Coco, v-am pupat, pa, pa!